Ce faci? Bine ați venit. Mulțumim. Da, cu munca. Da, faină așezare ți-ai făcut aici, după câte văd. Un pic, așa nu. Un gospodar. Ca oamenii ăia săraci. Mă, se zice că în ziua de azi cine vrea să muncească, nimeni nu-i sărac. Înainte poate că se găsea greu pe sate, chiar aici înainte cum era? Păi, toată lumea a avut animale. Industrie nu. Câte 10, 15 oi, 20, care cum, vacă, cal. Fiecare om și-a lucrat pământul lui. Aici a fost ceape? Da. Fost, nu? Da. Uite ce drag era feciorul tău, câinele. Da. E a lui? Da. E câinele lui? Da. Dar e un cățel numai de 5 luni. Cum îi spune la câine? Bă, dar văd că tu nu ai trecut pe câini de-ăștia cangal și... Nu. Dar nici nu mi-s dragi. Nu? Nu. Da, de ce ai ales breze? Așa e, mi-a fost dragi. Mi-a fost dragi mie tare brezele, dar îți gingăș. De ce spui că e gingaș? E greu de lucru cu ele, trebuie să le dai mâncare bună, că dacă nu... Așa povestea cineva, că mă la băle mănâncă orice frunză, uscătură la... N-are rost de vorbit. N-are rost de vorbit, ca pe iară numai ne-auzim povești. Ăștia-s berbecuții? Îți bărbăcuți, da, din primăvară. Pe toți ții sau? Cred că da. Așa cred. Am vedere. Da, nu mergi la târg, nu faci și schimburi și... Nu ești pasionat de astea, nu? Ce târguri să mai faci? Lasă că-ți arăt acolo 100 de mieluță de cârlani. Ce schimburi? Ăștia când îi bagi la toamnă între ei, nu scot marfă. Trebuie să mă duc să nu știu ce. Corect. Mie nu trebuie, eu sunt mulțumit de marfă mea ce o am. Mie nu trebuie să mă duc să ăsta. Cât îți de mari, lapte, dau, unel îl dă. Și ce, să mă duc eu, ce să fac? Să dau sute de milioane pe berber și-l aduc acasă și mereu ca așa. Mă, să știi că am văzut pe cineva ce-o dat 11.000 de lei. Se merită să dai banii ăia? E treaba lui, nu lucra pe bani. Ăia bani eu câștigat din altă parte. Că dacă lucri pe bani, dacă eu mă duc astăzi la lucru, de exemplu, la cineva și îmi dă 200 de lei, oricât e ziua de lucru. Eu de seară îmi permis să mă duc cu ei în sala la bar și să-i beau toți banii sau să-i ăsta ne ducă. Mă, da. Mânurile tale și spatele tău că-i rupt tot. Mă, da, ca și randament, se merită banii ăia pe un... Bă, să ai 100 de kg berbecul, se merită? Bă, fiecare cu, ce să zic, cu nebunia lui, cu plăcerea lui, nu, se merită, nu, ți-am zis, dacă el așa o vrut și ăsta ne ducă, dar nu, eu așa spui, nu-s banii făcuți că să-i muncești aici, ne ducă, nu-ți permis să mergi să-i dai banii. Adevărul că-s mulți, 2000 și ceva de euro pe un... Și auzi, altă treabă, îl aduci și dai drumul în turmă între voi și mai are unul de ăsta ne ducă și l-o prins scălare pe oaie când se mărleaște și o dat una în spate și gata. Și s-o du banii, sau vine lupul și ți-l ia. E adevărat. Cine vrea să recunoască și vrea să ăsta ne ducă, pe cine vrea să facă mișto, că fac mișto bugăți. Bă, adevărul este că poate lumea zice că o da, dar cum o zis unul, bă, eu n-am văzut că da banii. Când îi vezi că îi numără, vezi că numără banii. Nu numai că, pe și eu pot să zic că mi-am cumpărat avion. Dar unde ți? Sau... Da, corect. Toți bebeci ăștia îi ții din ai tăi, nu? Da. Nu-s cumpărați, nu s-a dus. Oile noastre sunt făcute de o grămadă de ani. Le ai toate pe origine, nu? Adică ai subvenția aia mare. Da, da. Asta e treaba. Bă, dar eu am fost dat târg la... Am fost dat târguri. Nu sunt cu mult, adică or fi ele scump și mari și bani mulți, dar nu sunt cu mult mai frumoși ca ăștia. Bă, eu asta e, fiecare cum le știi, cum le are. Astea îs, e turma mare la noi. Câte ai toate? În jur de 600. Ai multe, mă. Și toate ți-s breze, tot o breaz? Da, 15-20 de băle și câteva oate și... Bă, dar de ce n-ai încercat să ții băle dacă ai spus că e mai ușor de ținut? Nu mi-e dragi, mă. Nu dau randament cu mă de lapte. Mă. Nu dau? Nu dau randamentul de lapte ca astea. E diferența, să spui exact cum e diferența de la bălă la brează. E diferența, e ca și din bălțata românească de vacă și vaca Holstein. No, bălțata românească nu poți scoate să-ți dea
sau caz că ticătau de bine, nu-ți dă mai mult, să-ți dea 15 litri de lapte, dar maxim, care e cea mai bună. Să-ți dă, atât ai. Nu, așa e și diferența dintre bălă și brează. Nu, breaza dacă o cazi și-i dai ce-i trebuie, îți dă litru de lapte la mulsaure. Nu, dacă cazi de ele. Dar dacă nu cazi de ele, și astea. Bă, o mai zis cineva că bă, mie ăstea mi-s draci, nu mă interesează, îmi place să fie așa. Da, eu știu ce zici, nu, dar eu le zic că eu din astea trăiesc. Eu de aici trăiesc, nu mă duc la lucru cu ziua, nu s-a angajat, nu nimica. Acum, eu din ele trăiesc. La 600 nici n-ai cum să mergi la muncă. Nu. Noi din astea trăim. Le duci la munte? Nu, la noi nu e astea munte. Nu există, La nu? noi e aici și pășune. Pe partea aia, pe partea aia. Am fost în cam toate zonele așa, dar sunt în zonele de munte, nu prea au condiții să țină cum ții tu 600, Nu. ține câte 150. Și ascultă-mă, că e foarte greu, că-s numai cu tata. Nu am absolut pe nimeni, nici un ajutor de așa cum... Dar nu vrei să iei sau nu găsești? Ce să iei, mă, omule? Ce să iei? Nu spunem ce să iei, să vie, să umble înapoi a mea și înapoi a lui tată. Mă, să nu facă cât fac eu sau cât face tău, să facă pe jumate ori pe un sfert, mă. Dar nu să vie să-ți comenteze și să nu... Eu dracu. Că n-am treabă cu nimeni și nu... Am avut 4 ani de zile fost aici. La noi aici ne duc în casă, au dormit cu noi, i-am spălat hainele, au făcut baie în casă, în baie, unde am făcut noi, tătătăt. La 4 ani de zile nu mai vreau să facă nimic, mă, omule bun. Numai băute și numai măgării de alea. Adevărul este că la cioban cam toți bea și asta e o problemă. Dar n-am avut nicio treabă, mă, că țuica i-am dat-o, mă, cum am avut târgul cu el și ăsta. Ni l-a lăsat și se ducea în sat noaptea. Eu știam că e la ele și noaptea merea în sală, băute și pe unde merea. Și noi am avut ceva exemple la mine în sat. Astăzi l-am filmat, povestea de oi frumos și a doua zi eu lăsat toate oile în staur și-o fugit, dar nici măcar nu a anunțat. Mă. Nu, mă, alea nu-s lucruri. Cât le mai poți să le ții cu tata, le ții, când nu le reducem, ce le dai de mâncare și ce ăsta notrețul tătătă l-am făcut eu, că nu le reduc mai puțin, cât? Da, numai voi doi le mulgeți toate, că e de muncă la mulți atâta. Am avut azi vară, am avut încă 2 oameni băgați la mulți. Nu. Și acum iară avem încă 2 oameni, dar numai la mulți. Dar dacă ții atâta înseamnă că tu vrei să le mulțești. Nu, dacă așa, dacă putem mare cu ele în continuare, așa. Da, ai pășune să ții mai mult, că la multă lume este problemă pășunea. Este pășune și de 2000, numai sunt și eu oameni. Chiar aici Negrilești. Dar nu mai sunt în Negrilești, eu ascultă. Înainte, de exemplu, aici a fost zonă de oi? Da, pe au fost la CAP-ul 10.000. Și apoi stângile comunale a oamenilor. 10.000? 10.000 au fost numai la CAP-ul. Mă, tu spui 10.000 în Negrilești? Mă, 10.000 de oi au fost numai la colectivul din Negrilești. Păi cum? Păi, dar nu vorbim ce nu-i de vorbit. Enorm de mult. Și apoi stângile particulare a oamenilor, care câte au avut 5, 6, 10, câte au avut, le-au făcut stânie separate. Aici a fost zonă de oi... Păi, da, Saivane și Saivane au fost aici, pe toate dealurile. Și aici numai de la noi, mai în sus un pic, au fost grajdurile CAP-ului, au avut 2 grajduri, au fost pline numai de vași și un grajd numai de cai. A fost crescătorie de cai? Păi nu, că lucrau au fost la colectiv și lucrau oamenii cu ei. Pământul și ce trebuia. La noi nu, la noi în zonă au fost puține. Nu. Știu unde am auzit că au fost așa multe, în zona Șeului, în Rușcior, au zis. Nu. Aici așa a fost, dorea bunicul de 8-7 de ani, a fost cioban, de când a fost cioban la CAP-ul, până a ieșit la pensie. Are pensie de CAP-ul, de la CAP-ul. Cum? Și amu nu mai sunt. Avem noi, mai are încă un prieten 150 și încă un 170. Atâtea stăte la o comunie 600 și ceva de fumuri. În Negrilești, atâta e tătă oaia. Destul de mare acum. 600 și ceva. Dar le uniți toți și le duce sau face fiecare cu a lui? Ce să mai unesc? Încă astea le-am dat de cătat. Serios? Da, plătesc după ele. Starpele le-am dat de cătat, nu? Dar ce înseamnă un salariu bun de cioban după părerea ta? Un salariu bun de cioban, eu starpele le-am mai pus cu un prieten la oaltă și i-am plătit 10 lei de bucată, eu nu mint. Și i-am dus 2 săptămâni, i-am dus eu mâncare și țigări și 2 săptămâni i-am dus el mâncare și țigări pe lună. Știi, 2 săptămâni i-am dus eu, 2 săptămâni eu dus el. Și nu țigări de contrabandă, Pall Mall sau Kent. Și pe câte ai? 150, 200? Câte ai le-ai dus acolo și i-am dat și pășunea.
are el pășunea de acolo, limita și limita ca mea, și i-am dat-o și asta la altă. Dar nu, e băiat bun, gata de ele, n-am avut nicio problemă, nimica. Tu vorbești de parcă te aștepți să nu o să mai poți să-ți iei atâtea, după ce nu mai e... Păi dacă cic eu sau cică tata, ce facem? Când ai picat unul, ești gata. Crezi copii. Ai vrea să... Da, chiar, ai vrea ca copiii să urmeze meseria. Dar de ce nu? De ce nu? Care e problema? Dar nu e o problemă, mă. Eu am fost și am filmat un copil ieri în nepoz de 22 de ani, are 350-400, la 22 de ani. Și-a spus, uite aici stau cu bunicii, foarte... Da, mă, dar nu, știi cum e, asta până acum, o fost foarte greu. O fost foarte greu, înțelegi? Până le-am făcut, până ne-am cumpărat, cât ne-am cumpărat, până am cumpărat pământ, am cumpărat o grămadă de pământ. Nu, amul e greu. Și am înțeles că sunt și condiții bune acum. Toată lumea spune că îți dă cu 5 lei kilo. Ascultă-mă, cu 5 lei kilo. Și tăle am ținut. Și nu ne-au dat subvenție și nu ne-au dat nimic. Și tăle am ținut. Deci de atunci a cam venit subvenția, de când a fost chestia aia atunci? Păi, da. Adevărul e că mulți au renunțat atunci. Au zis că au vândut și au plecat prin Spania, prin țări și acum au venit înapoi. O renunțat multă lume și a fost foarte greu, mă, mereai cum ne-ai, mă, dăgeam o tură și mai rămâneau, că oricum la turmă mare, oricum nu fac atât odată. Și mai duceam o tură. Și numai așa în bătaia de joc, îi mânau acolo la complex Simțișoare. Și duceam ei și trebuia să-ți refuză, 1, 2, trebuia să-ți trimite oricum și cum trebuia să... N-am ce face, trebuie să-ți dau înapoi 2 mii. Te durea sufletul, să vii din Bistrița de la Livezele cu 2 mii să vii înapoi cu ei în mașină și pe mâini adă-mi înapoi. Păi da, bă, omule, mă mai ba mașină să mai viu până în Livezele cu 2 mii. Te doare sufletul, mă, cu 5 lei cât a fost atunci și brânza era ieftină, cât era 10-12 lei. Și a fost și cu 8 lei, și cu 9 lei, și cu 10 lei kilo de caș. Îmi aduc aminte că atunci era o... Era 10 lei kilo de caș și 7-8 urda. Bine, mă, bătaie de joc, dar așa le-am ținut și n-am renunțat. Da, acum ai mizat bine, acum ați valoroase. Da, nu ai nicio problemă. 17 lei am dat kilo de miel. Dar la noi a fost mai mult, 18 lei, 19 lei, 20. Cu 17 lei am dat în 8 mai. Și n-am avut nicio problemă, nimic, absolut. Ce frumos exemplar. Da, vă dă banii pe loc, nu sunt probleme, nu? Nu am avut nicio problemă cu ei. Acum? Cu banii, laptele l-am dat la Dej. Deci tu mult și dai lapte, nu faci brânză? Nu fac brânză, numai de la 1 august încolo. Nu fac brânză. Pe cine să mai facă brânză? Dacă mai stai să mai faci brânză? Uite, vezi, așa se face și la dacă mai faci și brânza, nu mai lucri nimica. Unul ești la ele, vii acasă cu laptele sau acolo la stână, stai și faci brânza. Cât ai? 6 lei ca și noi la noi în sat, pe kilogram. Laptele? Da. O fă bine, nu o fă rău. Deci ești mulțumit de 6 lei ăștia. Și apoi după aia, de la 1 august am făcut brânza. Păi doar de la toată lumea aici, că doar nu sunt mui. Însă, la toată lumea le-am făcut. E multă lume ce el duc acasă și-l fac ei. Mă sună, bă, dă-mă 100 de litri de lapte. Sau cât îi trebuie? 2 bidone sau un... În fine, bidonele le zicem la astea, e 25 de litri, știi? Cât a fost kilogramul de brânză aici? Cu 40 de lei am dat cașul și cu 35 urda. La noi a fost un pic mai scump, da? Dacă tu ești mulțumit... Cu atât am dat-o. Nu. Dar știi cum e, nu strigă nimeni după noi, nu ne-o dat nimeni la poliție, n-am plătit la nimeni o palmă de pășune, e nimica. Mă înțelegi? N-am avut nicio treabă, nimica. Tu știi ce nu am înțeles eu? De ce toți miei pleacă în extern? Și dacă te uiți în Kaufland, nu cred că sunt românești de noștri. Nu. Păi știi cum e, sunt românești. Dar îi duc dincolo, le pune parafa și îi aduce înapoi. Eu cred că românul încă nu e mâncător de carne de oaie. Sau nu știe să o mănânce. Eu toată ziua numai carne să-mi dă. De oaie? Numai de oaie. Și mie îmi place să știu, eu mănânc. Dar eu fac salam din capră și oaie. Salam și cârnați, că... Ce să facem? Astea ne-s herediile. Bă, lucrăm într-una, apoi alții care știu să facă mișto, să nu știu ce, numai pe un sfert, nu mai mult, le spun aici să știe, numai pe un sfert cât avem noi, să ne arate și ei, să vă cheme să-i filmați. Dar cine face? Sunt care fac mișto? No, bine, pe TikTok și pe... TikTok-ul e o miștocăreală totală. Da. Păi nu? Când multă lume ar vrea să ai ce ai tu, mă. Să ai 600 în efectiv, de 600 de oi înseamnă valoare, mă, în primul rând. Lor. Știi cum o zici cineva, zic, mă, ai bani, n-am, dar am efective, pământuri și am
tu prima oară, cum ai zis mai devreme, prima oară am cumpărat pământuri, am investit. Da, De alea-ți bani și astăzi. am cumpărat, ascultă-mă, Ai luat? rost. N-are rost. Am luat pământuri de bani. Am luat un pământ, e cel mai mare aici în Zăvoie. Cam unde e mașina aia, așa vine din șosea și până la vale, e 1 hectar. E cea mai mare bucată aici în Negrile. Mai mare bucată de, aici pe șesul ăsta, mai mare bucată de aia. 10.000 de euro am dat, dar Dumnezeu, 10, 12 sau 13 ani. Cum ai de să te întreci și acum cât e pe el? Pământ, dar nu-l vând. Nu, dacă ai idee, deci Nu știu. pământul nu se mai fabrică. Eu zic că ai gândit-o, dar toți, mă. Nu, Deci, aici ne tu că unii Nihala, unii ăsta, ia până la stâlpul ăla, tot aici, nu, și ăsta l-am cumpărat, că nu a fost anul ăsta. bă, dar noi ai încercat să-ți faci proiecte, nu vă ajută? Ne-am făcut un proiect atunci. Foarte bine, Mi-am făcut un proiect de 40.000 de euro. Foarte da. bine. Asta înseamnă să fii inteligent. Serios, Da, mă. mi-am făcut, nu pot să zic că nu mi-am făcut nimic, da? Nu, am investit noi, am investit, ce am făcut cu ele, atât am investit în pământ, în saivanie, în hală. Acum vreau să-mi fac, dacă ne ajută Dumnezeu și nu pățân nimic, vreau să-mi fac un saivan aici în Etucă, Acum până la toamnă. să spun părerea mea. Nu. Sunt două categorii care iau banii și bagă înapoi în pământuri, care oricând sunt valoare sau își măresc efectivul, Da. și sunt care și-au banii și strică pe alte lucruri, dar n-are treabă cu. Sunt care profită de chestia asta în ziua de astăzi. Și atunci n-au cum să avanseze, mă. Când n-ai tu pământuri, n-ai nimic al tău. Nu. Nu, așa nu poți. Dacă nu ai chiar nimic a tău și nu. Tu ari, tu ar și Eu tu. ar, da. Deci tu îți faci tot... Eu în samăn, dar n-am mai semănat. Am uz 2 ani, am semănat 10 hectare de porumb, dar acum n-am mai semănat. Ai 10 hectare arabil? Da, păi da, acum anul ăsta n-am mai semănat numai 4 hectare de porumb, că l-am cumpărat. Cum ați avut preț bun. 60 de bani. Cu 60 de bani au fost aici. Stulete. Și cu 80 de bani am adus. Mâine e săptămâna, vinerea trecută am adus iar o remorcă de bobe cu 80 de bani. Vezi, acum vine și spune lumea, apropo de asta, că domne, e ieftin și e bine. Dar anul trecut când ați dat 1,50 lei, cum a fost? Da, și am dat, anul trecut am dat 1 leu pe știulete. Cu atâta l-am luat știuletele, cu 1 leu. Când e ieftin, toată lumea se plânge. De-aia n-am mai semănat atâta, că am semănat în primăvară 5 hectare anul trecut de lucernă. Da, o întrebare. Da. Comparația între porumb și iarba care iese acum, uite, cum e proaspătă. Da. Care e mai bun nutritiv? Am știi cum e, asta e, nu că nu e bună, dar le subțenie, n-ai văzut de alea, e crudă tare. Trece pe ele așa, cum să zic, ca și cum ai mâncat o farfurie de șalate, mânci o farfurie de șalate și mergi la casă. Când ai ajuns și nu apuci să dai o brazdă și ești gata. Am înțeles. Nu, dar porumbul le ține. Dar și lucerna am auzit că e nutritiv. E foarte bun. Foarte bun. Dau lapte grozav după ea. Da? Da. Bă, am văzut pe unii, era interesantă chestia asta, știi cum avea 1200, mă. 1200, dar nu avea un balon de fân. Mergea numai pe tocătură, face, bă, nu mai ninge, da. Și când ningea le dădea porumb. Și a lor erau calculate, au zis, face la mele, trebuie să fete în iarbă în aprilie. El nu mulgea, știi? Dădea numai mie. Avea băle. Băle, numai băle. Dar astea sunt foarte greu. Astea sunt complicate, oile astea. Astea sunt foarte, brezele astea sunt foarte complicate să pornești cu ele la drum. Nu, cum să zic, poți porni cu ele la drum, dacă nu început la fătat, trebuie să și pe saivan. Astea, îi câte una, poate că iar ori zice că mă laud, că nu, îi câte una, ea așa netucare țâțele. Ca mâna, no, ce faci cu aia la drum? No, fatele aici în șesul ăsta, n-ai tu nimica. No, unde s-o prins, s-o bagi, am avut închisă și 2 săptămâni până ce a început să o sugă mielul. Eu am văzut acolo, l-am filmat, este din Pintic, domnul Bob, că nu ne ferim de nimica. Da. N-avea saivan, liber tot. Nu, ai văzut? Dar știu eu cum îți bălile. Bălile aia plecam în el, odată de 2 ori și-a plecat. Dar astea și moi mie. Până ce iau asuge și zvoile, dacă ți-am zis, dacă le cazi bine cu lucernă și cu de astea, trebuie să mulgi după mine. În schimb, la noi sunt unii, un băiat foarte inteligent, spune eu, Alin, îl cheamă moldovan. Auzi ce șmecherie, au zis el, că bă, la mine, cu cât dau mie mai repede, eu a doua zi fac bani. Păi, că dacă am băgat la tank. Auzi, dacă astăzi am dat mie, mâine deja ți-ți banii, nu ți-ți banii în buzunar, că ți-ți banii la patron, dar o trecut luna și ți-o intrat banii în buzunar. Exact așa au zis el, că la mine e interesul să dau cât mai repede mie, ca să pot să vină banul, că a doua zi fac bani. Că adevărul este că din august, septembrie încolo nu mai dai lapte. Acum ce dai? În primăvara și cât? Păi, depinde când îi dăm. Din 10 mai încolo, 15.
mai, pe când îi dăm și până la 1 august. Eu n-am dat niciodată mai mult de 1 august. Că nu am dat că mi-e treaba, că mi-e rușine de oamenii în comună. Da, să știi că vine și zice, bă, stai cu ele, pășunezi locurile astea, nu ți-am șerut nimica și eu viu și-ți cer pe bani și tu nu-mi dai, că-l dai la stat. Pe ce înțeleptă? Înțelegi? Și asta e treaba, nu? Și nu... Bă, dar indiferent cum ar fi, e mai mult de muncă, dar se faci bănuți și din brânză, nu poți să zici, nu? Faci bani pe lapte, dacă mere anul bine și nu ai probleme cu ele și nu ăsta, faci mai mulți bani ca pe mine, pe lapte. Pe lapte? Da, păi. Nu, serios. Dacă le... Nu, serios, mă, nu vorbesc ce nu-i de vorbit. Dacă îți arăt mere măcar și îți arăt caietul de la tancul, de la lapte, că lapte am băgat anul trecut și îl socotești pe 3 luni de zile, să vezi câți bani am făcut pe lapte numai. Fără că până în 6 octombrie le-am mulți. În 6 octombrie a fost ultima mulțare. Noi am povestit cu băiatul ăla și exact ca tine o zis, mai el cred că dă la final de martie dăm ei ca să poată să mulcă. Depinde când, auzi, depinde și pe aici pe la noi mai zis că nu ale berbeși între ele. Dar eu nu-i lăs berbeși între ele să-mi fie toată iarna. Azi îmi fată una, mâine alta, pe altă mâine alta. Da, mă, dar uite că iarbă e verde deja, uite. Da, pe cu flore nu faci primăvară, vezi? Mă, eu la cum e vremea acum, până aprilie poți să-i dai, vine iarna, nu mai... Nu, și altceva. Amele oi nu au început să vedem mai la 1 februarie. Așa ai vrut tu? Păi da, eu nu ți berbești merea bine. Între ele. No, și acum i-am țăpat la 1 august, la 1 septembrie. Dar anul trecut i-am țăpat în 10 septembrie. Mai târziu. Nu. Și nu... La noi sunt care au dat deja o tură, că au prețul bun. Eu știu ce zici, nu. Am văzut că eu filmat și pe la Bistrița. Și încă, la Băle, au omniei mari, nu, dar s-am zis care e treaba. Eu am fost la un băiat Florin în Lechința, cam toți, numai la el m-a lăsat să filmez, că ceilalți mai ascund, știi, ăsta e adevărul. Nu, mă, 30 ceva de chile, mă, dar ei vând deja, mă, că acum au prețul bun. Da, eu știu ce zici, nu, dar nu poți. I-am dat și noi în vreo 2 ani, i-am dat până martie, până 20-25 martie și le-am mulți. Le dăgeam de mâncare și le mulgeam în saivan, dar nu mai fac eu. Bă, dar în schimb o dat cineva o explicație, că bă, le dai acum, da? Le mulgi după aia 3 luni și după aia gata, după aia iară trebuie să... Știi cum e? Să-ți crească mneie și pe funcție cum ți-ți mneie. Dacă vezi mneie că măr bine și îți mărg, ai sunat mașină, o vine și i-ai dat. Nu, degeaba dau 150 de mnei sau 200 de exemplu și îmi rămân 150, că mai dau o tură. Pe când le bagi la mult și le frești, să le alegi până strung. Dacă ai avea om, alea 150 și ți-o răma cu mie, să le pui deoparte. Dar pe cine să pui la ele? Așa le bagi, că și nu le mulge numai de 2 ori pe zi. Le bagi acolo până strungă să-i alegi, să-i nu știu ce, să nu intre tăche pe acolo, ți-l prinde la o leață la ăsta, numai vezi că cloșeaște și moare. Unul azi, unul mâine, nu. Bă, da. Așa, după cât te face statul pentru voi crescătorii de... Ce faci? Nu, dar ești mulțumit? De subvenție mă refer. Asta e subvenție. Asta e subvenție și ne pun la asociație să mergem să le plătim pe trimestru și pe astea. Chiar cât plătiți pe oaie pe semestru? Da, nu mai ne trimite factura. Asta a emis factura, trebuie să te prezinți cu 6 milioane, cu 1000 de lei, cu cât îți zice. Nu, asta nu-i treabă. Da, deci nu ești mulțumit. Nu. Știi cum e? Aș fi mulțumit, dar să nu mai iei asociația să-mi iei banii ăia. De ce să-mi iei banii ăia? Pentru ce? Că eu tot așa le ții, nu? Bă, da, am înțeles că dispare originea. Atunci te poți dezafilia de la asociație dacă vrei sau nu poți. Vedem, încă nu știu nimica. I-am întrebat și au zis că încă nu știu nimica ce răspuns să ne dea. Nimeni nu o să zică că da, poți, că ca să nu mai dai bani, că nimeni nu e atât de... Încă nu ne-o spus niciun răspuns. Încă nu ne-o dat niciun răspuns nimic. Ce dragi sunt la... Ți-ți dragi oile? Am văzut un băiat de vreo 11 ani, era cu oile pe câmă. Știi unde chiar că și spun? În Telcișor. Bă, la 11 ani cu bota, așa dragi erau. Da. Bă, nu știu ce să zic. Eu sunt unii care sunt mulțumiți. Sunt unii care sunt mulțumiți. Sunt unii care nu sunt mulțumiți. Eu sunt mulțumit, nu că n-aș fi mulțumit. Dar de ce să mai dai? Și sunt alții, ia să vezi, sunt alții de la asociație. Și nu-s la asociație, la stat. Și tot aia subvenția, eu ca și noi, tăți aia bani, și nu o plăti la nimeni nimic, bă, omule.
No, nu-i aici, nu-i da. bătaia de joc. Adică eu plătesc, tu nu plătești și, ai banii, și tu iai banii ca și mine. E adevărat. Înțelegi? Și atunci nu-i bătaia de joc. Ba da. Na, ai văzut? Bă, dar ai destul de multe care le ții, mă. Sunt 100 emneluțe astea. Astea toate, Astea tătucă. dacă cam atâta reforme ai pe Dyno, nu există. Nu. N-am dat, câte reforme am dat? 16 reforme am dat asta, oameni. Înseamnă că ai calitate, nu... Dar păi, știi cum e? Îți tinere, dacă ții în tetanul, dacă ții câte 100 emneluță, de unde nu apucă, nu, dar se mai strică câte una. Sunt frumoase, se mai strică, se mai... Nu. Mai mor! Nu spune mie nimeni că nu moare. Bă, nu se poate. La domnul o zis că moare câte 50 pe an din 1000, că dacă stai numai în frig și în fân, adică fără saivan... Nu se poate, că nu moare nici una. Mergem să ne arăți și ce ai fătat. Da, îți arăt aici atât, îți arăși caprele și eduțe. Bă. Da. Ne dă la televiziune. Ce faci în ceaș? Ce să fac, ia încărc aici, ne-a atins de până. Te-a pus feciorul la muncă? Nu, feciorul în vecin îl dau să pui la rușii. Aia e treaba. Mă pun eu singur, mă pun eu singur. Vă pune și el? E gata, acum nu mai deține șefia, s-a dus, ați predat-o. Predat-o de mult. Numai n-ai cui să o predai. Astea le mai avem de fătat. Bă, da, am văzut că multă lume le lasă încă afară care mai sunt de fătat. De părul că e și vremea caldă, le poți lăsa. Da, dar nu le-am lăsat. Îți fată una pe zi, așa? Nu, fată, ieri a fătat 7, azi noapte a fătat 2. Acum am văzut cum mai scos tata una cu 2000 afară. Și înăuntru acolo ce ai? Acolo sunt alea cum ei, sunt împărțite, merem și le filmez. Lasă un ceaș, că nu există bucurie mai mare decât să-ți vezi copilul că urmează meseria. Care meserie? La... Uei, putu-i dumnecatul ei, de oare? Maică ta, mă? Nu, maică te era înăuntru, nu? Bunica. Bunica? Mă, dar e fain organizarea aici, mă. Le poți filma? Cum să nu? Ce frumos se văd, da. Hai că intrăm înăuntru, dacă. Hai, treci pe aici. Hai, ridici. Ăsta e acum proaspăt? Da, astea sunt sfătate acum, numai de săptămână. Bă, da, bucuria ta practic asta este, nu? Când vezi că vin miei, nu? Da. Și cresc mari. Să avem de lucru. Aia e teta treabă. Bă, dar nu le-ai pus toate la un loc, nu? Le-ai pus mai separat. Nu că sunt părțite, da. Bă, dar văd că le pui porul la discreție, n-ai treabă. Le dăm câte un pic. Bă, dar normal cât se dă un kilogram pe zi, așa la care sfătate? Care cât vrea să mănânce. Care cât poate mânca. A, dar vezi că nu toți poate, mă, să le dea atâta. Dar indicat cât e. Fiecare cât poate, ți-am zis. Sau tu nu ai limită la el, nu? Eu le dau cât vreau să mănânce. A pe alții de ele cât ori vrem. Ce frumos sar, mă. Ăștia peste o săptămână, să vezi când sar toți, așa, da. Țopăie. Le-am clasat pe funcție cum o fătau, știi? Deci ați mai mari, mă. Da. Ăștia sunt fața lui ăștia. Și mai ai undeva care au fătat mai devreme? Da, mai avem încă. Vă dați vreo 350 fătat. Ce fain să mă. Și zdrastii așa mie mai pătați? Aici să vende lucru, mă. Cât de pătați și cât de cu nasul alb. Cât de pătași? De ce? Așa e. Așa-ți plac ție? Da. Să vie lumea dacă le trebuie cu nasul alb. Neluță cu nasul alb, câte vreau. Majoritatea le ai așa? Da, Bă, dar ai văzut cum a venit mama lui mielul ăsta când a dat-o în brațe? Bă, dar oile așa am văzut că sunt protective, mă. Adică dacă vine un câine mic sau ceva la miel, sare, nu stă.
Își apără el, da. Ce pătat. Aici mai este o măluță cu nasul albeaua asta aici în pără mea. Da, ăstea-s rare? Ești cam rare astea, da. Îs cam rare? Cam rare, da, anul ăsta e și multe. E și multe cu nasul albeaua. Ăstea ți cele mai drastie? Da, păi nu, brează să se faine, nu. Și asta e mieluță. Ia ce fain, și asta e. Ce frumos. Da, tineri. Ia uite cum vine, mă. Bă, dar ce oi grase ai, mă, sunt foarte grase. Tu vezi că sunt? Uite la ele, așa, îngustate. Că dăm de ele, nu e bacem cu ele. Bine, arăt și pe ala care să dat mai devreme. Cum să nu-ți arătăm tăta ferma, omule bun? Bă, da, tu așa infrastructură ți-ai făcut-o. Când te-ai apucat și în cât timp ai ajuns să construiești toate astea? Bă, mi-am apucat în orice caz, dar și saivanul l-am făcut pe bucăți. Am făcut ăsta prima dată, numai aici în sus, după aia ăsta, după aia acolo o bucată. Hai că mai avem aici. Deci nu ai avut nimic de-a gata. Nu am avut, mă. Da, așa e bine să le separi. Păi am așa e bine, mă, ce să faci? Faci cum poți. Dar eu am văzut care le au toate la un loc, știi? Da. Și au chestii de la unde intră Astea doar intră ei ei. Da. Dar încă nu le-am făcut, dar cruzne, încă nu... Ce să le faci? Dacă e porumbul hălaul la oi, mănâncă de acolo dacă le trebuie, da? Nu le-am făcut școală, așa se numește aia școală, dar nu le-am făcut. Noi nu le-am făcut școală, nici nu știu de câți ani la mine. Dacă au porumb acolo în hălău, oile, pot merge să mânce și ei dacă vreau. Asta cu școala e bine, dar am văzut pe cineva ce a spus să faci cum ai uite acolo din jos, știi? Ăla unde pui fânul, că sunt multă lume care îl pune jos, știi? Ce văd de jos îl calcă, după aia nu mai îl iazăle. Da, e frumos făcut alea. Da. Că sunt mulți care pun afară. Dacă nu știi cum e, nu pune fânul acolo jos și plouă sau ninge și vine să o trecut odată peste el încolo cu picioarele tăte e mol și el mai mănâncă, că nu mai mănâncă nimic. E adevărat. Asta e treaba. Mai ai? Nu, numai astea și gata. Bă, dar oricum, să ai atâtea încăpieri, nu ți le-au și o să le ții toate la un loc. Nu. Nu că nu le mai ții evidența la mine și la mine și nu. Nu? Nu, nici nu le Ia uite, bă, că o făta cu doi, mă. Acum au fătat aia, da. Bă, ce frumos să le ia feciorul, mai văzut? Lasă-mă să filmez pe feciorul tău un pic. Dar tu te ocupi când fată. Mă, dar la ăstea trebuie să le pui să sugă acum? Da, pe trebuie să-i aplicăm, da. Și azi mai mare, mă. Da, pe ăștia au fătat înainte la alea, știi? Asta e bărbăcuț. Foarte drăguț a fost feciorul tău, mă. Cum i-a luat el și i-a pus. Da, dar cum? Ce? Dar nu-i greu, e spurcă-t. Nu, mă, nu. Pui mâna pe el, nu? Bă, da, N-are rost. sunt mulți copii care, de exemplu, fiica mea stă pe telefon, acum spun drept. Nu are nicio treabă cu... Ce poți să ne uităm pe stare? Pe YouTube-ul ce aș? Bagă-l, e Geacu. Jack, bună ziua, domnul Geacu. Geacu din Negrilești. D'Angelo. D'Angelo. Da. Bă, da, de curățat cum se curăță? Se curăță ei singuri? Curăță ea? E linge, da. E linge și... O, mai ai cu doi, vezi? Norocos. Da. Adică poți să mai dai, mă. Putem să mai dăm, da. Bă, dar multe boxe ai făcut, mă. Așa vei să le ții tu evidența la fiecare? Da, păi nu? Până se mai ăsta netucă, după aia le... Nu, ați filmat la vale. Am filmat, dar mergem să mai filmăm câinii. Da, de ce ne-ai filmat când ai fost acolo? Stai să spun ceva, la noi în zonă toți au cangale acum. Nu prea mai găsești, că ai unul de Bucovina frumos, ai câini frumoși în ceș. Dar pe timpul dumitale era altă rasă în afară de românești? Nu, era rasă românească, nu erau soiuri din astea de câini, nu țineau. Dar ce cangale, ce care sunt buni. Sunt bun, da, Și da. că-s bun tare, nu știu, n-am avut.
Noi Da. n-am avut, am avut câini din ăștia cum au fost înainte în zona noastră, câini. Ăștia zi azi noapte, ia-o. Tot cu nasul alb. E de azi- dați mult e de azi cu noapte. nasul alb. Da, ăștia rari cu nasul. Păi, acum așa le trebuie, cum le trebuiau la bărbați blonde. Atât ori blond, ori brunete, care se duce pe stradă, te se duce. Și trebuie să ai Să ai rânduială. cu ce să te duci. Și boxe, unde să o bagi. Trebuie malai. Vezi malaiul cu stelele. Mâncă, mâncă. Nu-i de risc, că n-are rost, asta e șmecheria. E adevărat. Așa mănâncă și blondile banii, nu? Îți mâncă bani. Nu te. Ați băgat bani acolo la... Eu n-am băgat. De-a bună seama. Eu, când pe vremea mea, nu a fost atâta acum. Da, au fost altă vreme atunci. Au fost vremurile cum au fost. Nu poți să zici că am foarte bine, că e democrație, ești liber. Atunci ai făcut și ți-o zis. Înțelegi? Cu Ceaușescu n-ai putut face. Numai și ți-o zis partidul. Acum faci ce vrei. Da, uite, toată lumea spune că-s vremuri bune dacă îți place munca. Păi, Și vrei dar să muncești, că este de muncă. de muncă este, dar trebuie să muncești. Fără muncă nu poți face nimic. Dar aici, în zona asta, așa, sunt urși, lupi, hiene. Este urs, este lup, umbla luptii după mine astomnă pericol. Am văzut și 3 bucăți odată. Dar sare am la văzut, mi-a prins oaia de lângă mine. Nu, am pe mine nu o sărit, dar așa aproape la, cel mai aproape cam la 6 metri, 7 metri. Mi-a prins oaia și o dat cu ea de pământ și la 3 săptămâni o trăit și o murit. Oricum, după câte am înțeles, nu există câine să se bată cu lupul, nu există. Dar nu-l poate ajunge. Că O lupul da de ei. o da de ei, dar nu-l ajunge. Lupul are școală, el și umblă 2, 3 și altul merge încolo, altul încolo și merge atacă la mărzi. Nu, e complicată treaba. Ca și cu blondele, e Și ca cu complicat. blondele, dar problema e alta cu blondele. Numai stin și tufe și ăsta nu-l vezi. Că nu-i curățit, e Da, da, la noi în sat, cred că prin 2010-11 au fost ceva proiecte, fonduri ce se plătea și au venit maramureșenii din sat Da, și păi, pământul- se cosea. Am înțeles, pământul e particular, dacă nu-l curățește Nu, omul. imașul numai. La noi imașul s-o Hai la curățat. noi mașul praf și pulbă. Aici la noi mașul tătii pădure, nu mai nimic. Da? Gruiul e gata. Nu. Da, încerc, și la noi a fost așa, dar repet, s-a dat la primărie pe bani și cu drujbele s-o ras tot ce-a fost spini, de ăștia micuți, mari și s-a făcut frumos, e frumos. Da, dar la noi nu se mai face veaci. Pe cred că totul ține de fond. Atunci au fost ceva bani de la asociație și au investit, cred Păi că. s-o dat bani de la, auzi, s-o dat bani de la ape, aia bani și ți-o dat Ăia, ape, ăia, ăia. i-o dat pentru curățări, dar omul și-o luat frigider, să aibă unde da banii pe curent. Și și-o luat altce, nu știu cum, nu au investit, mi-au dat să-mi curățesc locul și noi l-am curățit. Eu mi-am cumpărat, dau de exemplu eu, am luat 15.000 de lei, mi-am cumpărat, știu eu, și cauciucuri, pe, nu, îți dau un exemplu, sau altceva. A Dumitale la banii că ai locuri și ți-ai Da, dar aia bani, el mi-o dat să investesc acolo. Să-ți curățări locul. Dar nu e o locul nu l-ai curățire. curățit. Și s-au luat bani și la șpagă și la... așa cum a fost. Pe aia ți-o dat banii să curățești terenul. Și dacă ți-o dat, nu l-o verifica nimeni sau au făcut relații. Mai se practică. În România se practică orice. La noi, știu 100 în 100, că erau oameni chiar din zona mea vecin cu mine, care zi de zi coseau hectare întregi. Dar arătau impecabil. Au fost bani pentru fântâni. S-au băgat oameni și au furat și au făcut 2-3 fântâni. Adică se calcula, bă, trebuie o fântână acolo și acolo. Da, dar totul ține de asociație. Asociația au avut banii și au investit. Dar e și ce să-ți mai facă. Acum cam tot e particular, că asociația nu mai este nici la noi, că s-au desfințat vacile, că era pentru vaci mai mult atunci. Nu mai e asociația. Păi nu sunt vaci, sunt puțini animale, asociație, nu-i compensoratul ăsta și la noi, nu, absolut nimic. Nu faci nimic. Aici ați avut 10.000 de oi, a spus de ceva. Atât o vă la CAP. Eu fost oi la CAP pe vremea liceu. Cât eu vă mă? Mai multe. Păi au fost 13, băi, au fost 13 botei la 350. Nu, au fost. Păi s-au lucrat toate terenurile, s-au aras, s-au sămânat. Nu mai, dar nu mai, dar nici nu sunt, că
merg în sat, vii cu mine, oamenii tinere nu-i. Oameni de 70 și 80 de ani, ce să facă? Ce să facă? Are un pic de penză și să-și poate duce zilele de pe o zi pe alta, să-și poate... Nu, ce să faci? Majoritatea să așa. Am fost în Rușcior, au spus că erau 17.000 de oi la 140 de case. Acum mai sunt 2.000, dar 4.000 de vaci. S-o dat lumea pe vaci. S-o dat pe vaci, cu vașile e mai ușor. Dar la noi aici, nici la noi, nu-i nici cu vaci, că nu-i teren. E numai stil, n-ai unde, dacă nu-i curățit, vaca ce? Asta mai mâncă stil, dar pe vaca ce să mânce? Au ce mânca stil. N-avea laptele la 1 leu și 30 de bani la 1 leu. 1 leu. Dar sunt care amestecă și care face brânză, face și cu de lapte și de vacă. vacă. Da, laptele la dej, nu-i trebuie nici vacă, e separat. De oaie, numai de oaie, nu amestecă, că nu iese rânduiala bună. Eu am fost și am mâncat un bus la Brașov și-o băga brânza în coajă de brad. Aveau 100 și ceva de oi și după ce am mâncat bulsul, știi ce a spus? Faceați asta e brânză de vacă, că noi nu facem de oaie. Serios! Da, deci gândiți-vă aia, cum vedeți dumneavoastră, în coajă de brad, făcută burduf de burduf. Da. Măcinată la mașină și băgată acolo. Și că bă, e de vacă, că noi de oaie nu prea facem. Bine, zona aia e cunoscută și pentru oi, dar așa făcea proprietarul de acolo. Sunt care le combină. Așa combină, da. Pentru mine cea mai bună e capra și oaia combinată. Laptele iese ce trebuie. Iasă marfă bună. Te las un pic, mergem un pic până la câini să vedem câini în ceașcă. Ai câini, dea Dumnezeu sănătate și cele și în legătură cu blondile. O să ținem cont de sfada. E bună. Să nu investim mult. Nu investim mult, că ori blond, ori brunetă. Tot acolo te duce. Ai înțeles? La revedere, să rău. Nu știi. Mă, da, ai multe înșirate așa, mă. Înțelept ai că tău, mă. O munci, mă, și-o trecut, o munci mult, nu? Astea, da. Astea sunt fătate de ieri și de azi noapte. Dar multe s-au fătat, mă. Da, păi da, ți-am zis că au fătat. Nu. Merem la balen. Mă, ne arăți un pic câini acum, să vedem și câinii. Ce rasă de câini ai? E bucovina, știi? Ăsta l-am adus, ăsta l-avem din Bociza. Dar e grozav de tăcâni. Ăsta? Da. N-are rost. Ăla-i cățel de azvară. Mă, dar sunt mari ăștia, mă. Da. Ia ăsta mai are. Mamă, ce frumos e ăsta. Hai băi, bârcă. Frumoși, mă, foarte frumoși. Uite, mă, ce frumos se joacă copiii cu el, mă. Da. Nu sare deloc, mă? Ba da. Bă, dacă vrei, hai trage-te aici lângă leasă și-i faci. Nu, lasă, nu-i fă, lasă că... Poate așa, să latre un pic. Nu, numai să latre așa, că nu îl lăsă sară pe tine. Cum? Lasă, mă, că e ok așa cum e, mă. Nebun. Ăla la Angela cumnatul e la Liviu, Bălan. Da? Da. Bă, dar ai câini mari, mă. Mamă, ce mari sunt. Frumoși. Da, ți crești tu singur sau îi cumperi așa? Nu, mă, nu prea cumpărăm. Îi ținem noi, dintre noștri, da? Știi cum e? Nu ne trebuie agresiv de om, mă, dar umblă oameni pe aici pe drum, copii. Ia, aici stau oile, nu-s legați, nu nimica. Bă, s-o montat cățeaua și de-aia l-am legat, că nu-i castrat. Ăla și cu ăla pestriți. Și apoi să mâncă de n-ai văzut de alea. Trebuie să te las, mersi. Și mai venim pe Vă la mai tine. așteptăm și vă mulțumim cu drag.